Unde-i? E mor deja. Așa. Bravo. Bă, unii 696 au plecat, proștilor. Spatele tău, Bă. coaie, spatele tău, spatele tău. Îi dai glonț în cap când zic eu, da? Care? La cine? Un 696. Unde-i 6 nu? Stai așa să mai văd. Deja, Un 696 venit și salvat. 2 Am auzit domnișoare, m-au auzit domnișoare? Să mă duc să scot Aia bani, zic. domnule. Aia Bă, zic. ce așa mă rog? 209. Și la 28. că să scoată bani. Bă, stai mă acolo pe ei. Stai acolo pe ei. Revit. Eu îi dau capul 20633. Dau lui Eu mă 2 rog. Cineva Ce faci, mă, cu pistolul în mână? Ia! 01. Lasă-l, coaie, Tibi, lasă-mi mie pe ăsta, că-i dau eu. Ce faci, mă, cu pistolul în mână? Bine, bine, hai. Din greșeală. 282 are pistolul în mână. Gata. Ăsta are pistol. Ia, vino, Omorâți-l pe 282. Ia, vino Omorâți-l, că ăsta e... vino după mine. Luați-l pe 282, luați-l pe 282, că am pistolul în mână. L-am luat pe ăsta. Dați. 209. Unde să vin? Sunt eu pentru. Ia-l. Pe unde? Vino după Îl omor direct sau... Când zic să trageți, trageți. Dar nu în toți, doar în ăștia care am zis eu, da? Hai, 3, 09, Hai. 2, 1 intră. și... Stai, boss, că am probleme cu orașul. Hai, iau în față. Acum afară Stânga. de aici, hai, afară, toată lumea. Stai mă că e 2 aici. Afară. Poliția aici? Da, se Sau auzi. vine poliția. Ce am făcut, domne? Ce faci cu Cum vine pistolul? poliția? A venit poliția, am omorât pe toți pentru că... Plecați, plecați. Stai. Avem elicopterele în spate, repede. Plecați, fugiți, a venit poliția, împușcați-l pe Nu, ăsta. nu, nu! Hai. Hai, Gabi. Hai. Toată lumea, ieșiți în club. Nu mai puteți, gata, atâta. Ieșiți și duceți-vă la un garaj ceva repede. Că Mai nu- aveți Au venit niște galbeni aici, vezi că Eu nu fac, fac unde chestii cu stai noi. în față? Fac ce se? Păi au venit după noi. Că i-am omorât pe ea. Păi omorâți. E plecat, Gabi, e plecat. Eu am plecat. De ce omorâți pe aici? Dai mă doi! Te-ai că au venit la prieteni. Da, pe la ce ne chemați la club atunci dacă ne